Sper că sunteți bine și voioși. Astăzi o să continuăm seria de predici pe care am început-o despre Hristos, capul bisericii. Și am început cu Coloseni, o carte extraordinară pe care Apostolul Pavel a scris-o și este de bună învățătură pentru fiecare din noi. Și noi, ca și biserică, astăzi o să învățăm anumite lucruri de aici, din capitolul 3, la care am ajuns. Eu am crescut la țară, ca și unii dintre voi. Da, am crescut într-o localitate nu prea vestită, sau nu prea cu nume bun, așa, dar cândva a fost raion. Cândva a fost centru raional, așa că era cândva, era vestit. Acum e evident că mulți fac glume pe seama satului în care eu m-am născut și am crescut. Spunând că, făcând o aluzie de fapt că ăsta e un loc, o înfundătură de unde de fapt ai ieșit. Și când vrei să spui că ești pe undeva unde nu știi unde, spui că ești în Răspopeni. Acolo este locul acela, într-o înfundătură undeva. Însă crescând la țară, crescând într-un mediu rural, am învățat un lucru foarte important de la părinții mei și anume că acolo unde creșteau copaci care aduceau niște roade care nu tocmai bune, un fel de mere pădurețe, știți? Mama lua un cuțit, evident special, care avea și o dispărțitură specială aici, care de fapt o ajuta la altoirea copacului. Și când vroia să scape de roada aceasta și să aibă o roadă nouă în același copac, pentru că mulți ani trebuie ca să crească un copac, să sădești unul în altul, unul nou, deja trebuie să aștepți mulți ani. Și metoda care era, de fapt, era să-l altoiască. Și metoda de altoire era că trebuia să facă 2 tăieturi. Foarte important, una trebuia să fie de vreo 3 cm pe verticală, încerc și eu așa să imitez o tăietură, și alta trebuia să fie pe transversală. Mi-amintește asta de ceva. De cruce. Pentru că acest copac să nu mai aducă roada asta, mere pădurețe, care nu le puteai mânca, mama mea lua un ochi dintr-un alt copac, care de fapt aducea roadă bună. Și ochiul acesta îl implanta în tăitura aceasta, care o făcuse pe verticală și pe orizontală, o despărțea bine și o plasa acolo ca să fie o altă natură. Deci a implantat dintr-un alt copac un ochi care, de fapt, mai departe, în acest copac, el să aducă viața. Da, îl lega foarte atent, cumva, îl așeza foarte bine în buzunărașul acela, ca el deja să primească seva care vine. Și mai departe, ceea ce urma este că retiza ceea ce, de fapt, era natura veche a copacului. Ca toată seva care, de fapt, vine din tulpină, să meargă la acel ochi, natură nouă, care va aduce nu mere pădurețe, dar mere altoite, cum spunem noi, de cele mășcate. Astfel se făcea dintr-un copac care aducea mere sau roadă proastă, un pom care aducea mere frumoasă, prin altoire. Cu alte cuvinte, ceea ce de fapt a fost cândva netrebnic, nefolositor, prin altoire s-a făcut deja un copac care aduce roadă bogată, bună de mâncat. Într-un fel asemănător, prin această tăietură pe verticală și pe orizontală, fiecare din noi credincioși am fost altoiți. Și noi am fost într-un fel, în noi s-a plasat ceva din afară, care este Duhul Sfânt. S-a pus în noi, de fapt, Hristos. Și ceea, a natura noastră veche, a fost retizată. Ca să nu mai aducem roada cea veche. Și de aici încolo să aducem o altă roadă. Deci tema predicii de astăzi este o viață nouă în Hristos. O viață nouă care va aduce o altă roadă.
de aici încolo. Și având capitolul 3 din Coloseni, deschizând Bibliile, vă rog să deschideți și să citim împreună, verset cu verset. Și să învățăm de aici cum să trăim o viață nouă în Hristos. Pentru că noi am fost altoiți, pentru că noi deja s-a pus o nouă natură, un mugure nou care trebuie să fie hrănit, să primească seva aceasta și să aducă roadă în sfârșit. Primul verset din capitolul 3 spune: dacă deci ați înviat împreună cu Hristos. Și evident se începe cu un cuvânt, cu o condiție, dacă. Există o condiție esențială pentru o viață nouă. Condiția este dacă ai înviat împreună cu Hristos. Cu alte cuvinte, ceea ce urmează în acest capitol și în această predică este relevant doar pentru cei ce au crezut și au fost aduși la viață împreună cu Hristos. Pentru necredincioși, acest mesaj va fi de puțin folos. Pentru că condiția aceasta este pentru credincioși. Ceea ce urmează, mesajul acesta este că dacă tu ești credincios cu adevărat, ai înviat împreună cu Hristos, ascultă atent ce vrea să-ți vorbească Dumnezeu în acest mesaj. Dar dacă pur și simplu ești un om bine educat, poate ești pacifist, poate ești umanist, nu este lucru rău, însă lucrurile acestea nu au valoare eternă. Buna educație, umanismul, pacifismul, toate lucrurile acestea, ei bine doar pentru viața aceasta, căci nu vei omorî pe cineva, te vei purta bine cu altcineva. Însă în eternitate, acestea nu au nicio valoare. Diferența o face Iisus Hristos. Deci dacă ați înviat împreună cu Hristos, dacă Hristos a fost implantat în voi, ați fost într-un fel altoiți, ceea ce urmează este pentru voi. Și ce anume? Spune să umblați după lucrurile de sus. Și umblarea aceasta înseamnă că noi, ca și credincioși, trebuie să facem ceva. Unii se gândesc că odată că Hristos a intrat în mine, prin credință, toate lucrurile se schimbă de la sine. Uite, eu m-am pocăit, am crezut. Toată viața mea s-a schimbat într-o clipeală de ochi, toate lucrurile s-au făcut noi, și obiceiurile mele, și faptele mele, și cuvintele mele, vocabularul meu, tot ceea ce sunt eu sunt nou. La naștere de nou, vă rog să fiți atenți. Duhul Sfânt, Duhul lui Dumnezeu, a intrat în mine. Însă natura mea păcătoasă, pe care eu am moștenit-o de la părinții mei și de la părinții părinților și de la până la Adam, am moștenit această natură, nu dispare. Ea rămâne. Natura veche a acestui copac va rămânea. Chiar dacă a fost altoit și i s-a pus un alt mugure. Și cuvântul acesta, umblați, arată acțiunea credinciosului. Nu Dumnezeu prin minune va face toate lucrurile să fie nouă în viața ta, dar tu trebuie să dai sevă în mugurile acestea mai departe. Tu să dai această hrană în mugurile acestea. Tu caută să dai naștere la viață nouă în mugurile acestea, prin acest mugure. Sigur că copacul ar putea să producă mai departe seva, să dea aici și să crească cranga aceasta. Copacul ar putea să dea un mugure chiar aici, alături de mugurile altoit, cumva, și să crească în altă parte. Dar îndemnul apostolului Pavel este spune, voi trebuie să umblați, să căutați lucrurile de sus, adică mugurile acestea care au fost plasat, aici trebuie să vă concentrați. Și acțiunea sau responsabilitatea credinciosului. Și chiar dacă Duhul Sfânt a fost plasat în mine, el coexistă împreună cu natura veche. Știți, cumva, când Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, intră în credincios, atunci când el crede, se unesc aceste două naturi. Și cea păcătoasă rămâne activă, chiar dacă a fost retezată, dar ea rămâne, dar și Duhul lui Dumnezeu rămâne. Și ele coexistă împreună. Și pe cea pe care o hrănești mai mult, aceasta va evidenția mai tare. În mugurile în care tu ai
să dai mai multă sevă și hrană, acolo va fi creșterea. Aceea se va vedea mai tare, se va evidenția mai mult. De aceea, credincioșilor le este spus, umblați după lucrurile de sus care au fost implantate în voi. Și nu se spune aici despre oarecare lucruri de sus. Spre exemplu, unii pot să se gândească că locurile de sus sunt locurile întâi la Olimpiadă. Știți, sunt trepte diferite, una mai mare, alta și mai sus, alta și mai sus. Deci locul 3 este ok, dar locul 2 este totuși mai bine. Locul întâi este și mai bine. Umblați după că să fiți primii. Nu la aceasta se referă Hristos. Dar dacă vorbim despre rangurile în societate sau în armată, cineva are epoleți goi, cineva are epoleți cu steluțe și cineva cu mai multe steluțe, cineva are epoleți cu o steluță și mai mare și au grade diferite. Și cel care are epoleții cu steluță mai mare este mai important decât cel care fără epoleți sau fără steluțe pe epoleți. La aceste lucruri mai înalte se referă Apostolul Pavel? Nu. El le exclude pe acestea, spunând în versetul 2, nu la cele de pe pământ. Deci umblați la lucrurile de sus, da? După lucrurile de sus, dar nu la cele de pe pământ. Așa că locurile întâi la Olimpiadă sau în armată să fii cel mai, sau în societate să fii cel mai. Nu la aceasta se referă. Spune, lucrurile de sus nu sunt de pe pământ. Și totodată el exclude și astrele. Nu se referă la horoscop, nu se referă la mișcarea astrelor pe cer. El specifică un loc anume unde Hristos stă la dreapta lui Dumnezeu. E ca după cele lucruri să umblați. Cu alte cuvinte, să umblați după Hristos însuși, după Dumnezeu însuși. Hristos a mers acolo să ne pregătească nouă în loc, ca acolo unde va fi El să fim și noi. Și cu gândul acesta noi trebuie să trăim. Spre aceasta trebuie să avem pasiune, lepădând ceea ce este pământesc, firesc, de pe acest pământ. Gândiți-vă la lucrurile de sus, unde Hristos stă la dreapta lui Dumnezeu și ne așteaptă. El pregătește acolo pentru noi un loc. Și cu această viziune în minte, cu această pasiune în inimă, că vreau să fiu alături de El, că vreau să fiu cu El, să lăs uitării și să nu mai hrănesc natura veche, care de fapt o să producă mere pădurețe, care ai mușcat o gură și ți s-a încrețit fața. Dar să fie o natură nouă, o viață nouă în Hristos. Aceste naturi coexistă în noi. Și vrei, nu vrei, Apostolul Pavel spune în Galateni, capitolul 5, că ele se luptă, sunt contradictorii. Natura aceasta care este pământească se luptă cu natura care a fost pusă în noi. Pentru că sunt protivnice. Galateni, capitolul 5, versetul 16, zic, dar umblați cârmuiți de Duhul, adică cârmuiți de natura nouă care a fost pusă în voi. Și nu împliniți poftele firii pământești. Căci firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Sunt lucruri potrivnice unei altora. Deci nu mai hrăniți natura veche, ci hrăniți-o pe cea nouă. Și Pavel evidențiază că răspunderea aceasta stă pe fiecare credincios, care de fapt trebuie să umble, să caute intenționat lucrurile de sus. Unii, chiar credincioși fiind, nu citesc Biblia, nu merg la biserică, nu se roagă regulat, pentru că, știți ce? Deja nu-i mai atrage. Deja nu mai văd sens în aceasta chiar mare. Știți, nu mă atrage să fac aceste lucruri. Apostolul Pavel spune concret, deci nu trebuie să te atragă lucrurile acestea, tu ai răspunderea să le faci. Nu te aștepta ca să te atragă Scriptura, cumva de acolo să strălucească ceva și să deschidă foile cele cumva să fâlfâie ca să te atragă acolo. Așa am avut eu un vis cândva, înainte ca să mă pocăiesc, că am văzut Scriptura pe raft în vis și de acolo a izbucnit o lumină puternică, fâlfâind niște pagini. Și mi-a atras și s-a lipit de fața mea și m-a făcut pe mine să mă concentrez pe ceea ce este scris, să citesc Scriptura. Însă, în mod real, fiecare din noi nu trebuie să ne așteptăm
ca lucrurile acestea să ne atragă. Găsesc Biblia, wow, am o pasiune dintr-o dată. Sau mă atrage o forță externă, mă împinge spre Biblie, mă împinge să mă duc la biserică. Nu, este o răspundere a mea. Voi umblați, voi căutați în mod intenționat. Și spune, umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Care sunt aceste lucruri? Exact acestea. Unde El stă la dreapta lui Dumnezeu. El s-a dus, pregătește un loc ca eu să fiu acolo împreună cu El. Iată, aceasta să mă pasionează. Vreau să fiu acolo în prezența lui Dumnezeu. Vreau să fiu cu El. Și știți ce? De dragul aceasta eu o să lăs, să abandonez tot ceea ce este pământesc și tot ceea ce este păcătos. Da, e plăcut, da, poate mă atrage, pentru că firea mea lucrează în mine și mă atrage să păcătuiesc, dar de dragul la ceea ce este acolo, de dragul la fructele care sunt de fapt din ochi, o să fie, din ochiul cel nou pus în mine, eu renunț la alimentarea acestor altor crengi și să hrănesc ochiul acesta care va produce un alt fel de roadă. Versetul 3 spune, căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Și parcă ar fi o confuzie. Voi, pe de o parte, ați murit, pe de altă parte, viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Și sunteți morți și sunteți vii în același timp. Și Apostolul Pavel face claritate cu privire la aceasta în Romani, capitolul 6, versetul 2, când spune de fapt că voi nu mai sunteți vii pentru păcat, voi sunteți morți pentru păcat. Și în același timp sunteți vii pentru Dumnezeu. Cu alte cuvinte, eu am fost retizat, am murit pentru natura veche, să nu mai hrănesc copacul vechi, dar sunt viu în acest mugure care a fost implantat în mine ca să aduc roadă prin el. În versetul 5 spune, de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ și le enumeră. Curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia sunt o închinare la idoli. Din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării. Omorâți aceste lucruri, toate aceste roade care erau mai sus aici și erau necurate, reprezintă curvia, necurăția, patima, poftarea, toate lucrurile acestea care de fapt reprezintă stricăciunea și păcatul în viața mea, omorâți-le, să nu mai fie în voi așa roadă. Apoi vine și spune o altă listă în care spune, lepădați-vă de. Versetul 8. Lăsați-vă de toate aceste lucruri, de mânie, de vrăjmășie, de răutate, de clevetire, de vorbele rușinoase care v-ar putea ieși din gură. De unele lucruri trebuie să le omori și să nu mai fie categoric, de altele spune lepădați-vă. Care ar fi diferența? Ar fi vreo diferență între aceste două lucruri? De ce totuși de unele spune lepădați-vă, dar de altele spune omorâți-le? Știți, unele păcate sunt conștiente, intenționate, gândite. Iar creștinul nu mai păcătuiește. Ioan capitolul 5 spune. Nu mai păcătuiește intenționat. Când vrea să omoare, vrea să curvească, vrea să facă lucruri rele, intenționat se duce și le practică. Da? Deci creștinul nu mai face aceste lucruri. Aceasta este roada veche. Omul vechi, care de fapt a fost tăiat și nu mai este. El este dus, gata. Aceste lucruri trebuie omorâte odată pentru totdeauna. Sunt o gangrenă, este un cancer, de fapt, în noi, care este păcătos și trebuie odată pentru totdeauna desțălenit, dezrădăcinat, complet. Altă cale decât calea chirurgicală nu este. Dar păcatele neintenționate, pe care totuși le facem, păcatele negândite, neplanificate, pe care totuși le facem, dar așa, știți, spontane, a ieșit. O vorbă rea, o mânie. Da? Sunt lucruri care de fapt nu mă gândesc să le fac, dar a ieșit așa. De acestea, Apostolul Pavel spune, lepădați-vă. În final, nici una, nici alta, noi nu o să avem. Dar totuși face o diferență între păcatele gândite și planificate, omoarele, deci nici de cum să nu mai păcătuiești intenționat. Dar dacă se întâmplă, din obișnuință,
totdeauna viața ta, cât ai trăit tu, câțiva ani pe pământul acesta, s-a format un vocabular oarecare. Și chiar dacă te-ai pocăit, cineva te-a călcat pe mozol și ți-a stârșnit un cuvânt. Deci, de aceste lucruri care nu sunt intenționate, spune, lepădați-vă. Și ele au nevoie de mai mult timp, de mai multă muncă, pentru că sunt obișnuințe. De aceea spune de unele, omorâți-le, pe altele lepădați-le. Nu le tolerează pe acestea. La fel sunt de rele și trebuie și roadele de mai jos să nu fie alimentate, să te lepiți de ele, ca și cele de mai sus, care de fapt trebuiau să fie tăiate și omorâte din start. Este puțin spus că creștinul adevărat, nu practică curvia. Creștinul adevărat nu se consultă cu horoscopul. Creștinul adevărat nu merge la vrăjitori. Acestea sunt păcate gândite, planificate, intenționate. Și puțin să spui că creștinul nu face acest lucru. Trebuie să omori din start, chirurgical, să excluzi din viața ta aceste lucruri. E puțin spus că el nu face lucrul acestea. Trebuie să le urască. Să le omoare. De aceea cuvântul acesta Apostol Pavel îl folosește, să omorâți aceste lucruri, să urăști aceste lucruri. Și vă amintesc din momentul în care Apostol Pavel a venit în Atena, un caz în care Apostol Pavel spune, mergând prin piața Atenei, văzând idolii, idolatria, curvia, vrăjitoria, peste tot aceste lucruri care de fapt este o închinare la idol, Duhul lui s-a întărătat înăuntru lui. Adică așa o râvnă avea el pentru Dumnezeu, că văzând pe alții practicând aceste lucruri, i s-a întărătat Duhul. Deci nu era vorba că el le practică sau nu le practică. Dar atitudinea lui, când vede că pe altcineva practică aceste lucruri, i s-a întărătat Duhul în el. Astfel de atitudine avea față de lucrurile care trebuiau omorâte. Și spun o întrebare practică pentru tine astăzi și pentru mine. Ce emoții îți generează Duhul tău când vezi pe altcineva care practică aceste lucruri pe care noi trebuie să le omorâm? Curvia, necurăția, patima, poftarea, elacom. Lucrurile acestea trebuie să le omorâm în noi și să le urâm chiar când le vedem în alții. Iar lucrurile cele care trebuie să le lăsăm, care sunt spontane și nu le prea controlăm, trebuie să ne lăsăm, chiar dacă e treptat, dar trebuie să ne lăsăm de ele. Și trebuie să punem noi muncă asupra aceasta. Pentru că sunt obișnuințe care le-am căpătat cu timpul și tot la fel ca și în timp ne vom debărăsa de ele. În versetul 9 spune, nu vă mințiți unii pe alții, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou, care se înnoiește spre cunoștința după chipul celui ce l-a făcut. Știu că există multe teorii cu privire la omul vechi și omul nou, cu privire la firea păcătoasă, adică firea pământească, și puteți fiecare din voi să cercetați acest subiect și să desfaceți firul de păr în 4 ca să vedeți care sunt profunzimile acestei învățături. Însă vreau să generalizez aceste lucruri. Pentru că este evident că atât omul cel vechi, cât și natura păcătoasă, natura pământească, generează răul și sunt păcate. Sunt păcătoase. Și unul și altul mă trage pe mine în păcat. Biblia prezintă că omul cel vechi a fost răstignit în noi. Cu alte cuvinte, a fost tăiat, nu mai este. Dar la fel spune despre omul cel vechi că
a fost dezbrăcați de El. Deci nu am fost doar tăiați, dar am fost dezbrăcați de El. Și în același timp că se mai spune că de omul cel vechi să vă dezbrăcați, o acțiune a noastră pe care noi trebuie să o facem. Deci nu este foarte clar cu privire la omul cel vechi, am fost noi odată pentru totdeauna tăiați și nu mai este el, sau încă mai este și este o acțiune pe care noi trebuie să o practicăm, ca să ne dezbrăcăm de el, pentru că despre firea pământească, la fel se spune că și-au răstignit, pentru cei care sunt în Hristos, și-au răstignit firea pământească. Și tot despre aceasta spune că v-ați dezbrăcat de firea pământească. Și totodată vedem că firea pământească încă continuă să coexiste în noi, împreună cu Duhul Sfânt, adică cu o altă natură spirituală, curată, și chiar se războiesc una cu alta. Deci nu știu ce părere până la urmă o să ajunge să aveți despre omul cel vechi și firea pământească, însă clar, cert este faptul că aceasta generează sau mă duce pe mine în păcat. De aceasta eu trebuie să mă dezbaier. Fie că am avut odată la pocăință o decizie pe care mi-a anulat într-un fel, am luat decizia să nu mai umblu după roada aceea care am avut-o, fie că practic în fiecare zi trebuie să mai veghez ca să nu duc seva la poftele firii pământești care sunt în trupul meu, dar să duc seva la acel mugure care de fapt să înflorească și să aducă roadă bună pentru Dumnezeu. Omul cel vechi și firea pământească nu mai au ultimul cuvânt în viața credinciosului. Doar datorită faptului că Duhul Sfânt a intrat și locuiește în noi. Și autoritatea supremă deja este Hristos, care este și capul meu, cum spunea Grigorie data trecută. Nu doar capul bisericii, dar și capul meu. Și eu mă ghidez deja în viața aceasta după ceea ce îmi spune sau îmi poruncește capul meu. Cine este în Hristos este o făptură nouă. 2 Corinteni 5:17. Care se identifică pe sine cu Hristos. Dar practicile vechi și păcătoase nu mai sunt active, ci de fapt îmi produc o scârbă. Știți, atunci când Duhul Sfânt a intrat în mine și mi-a făcut o nouă natură, mi-a adus o nouă natură, nu mai practic ceea ce am practicat. Ca o omidă care de fapt mânca din frunzele copacului. Se tăra, cădea, iarăși se ridica. Dar am o natură nouă, ca un fluture care de fapt zboară. E o natură nouă. Și trebuie să hrănesc această natură. Nu pot să fiu, practic pot să fiu fluture, dar să mă târâi pe brânci. Asta ar însemna să fiu creștin, dar să practic de fapt aceleași obiceiuri rele pe care le-am avut până la pocăință. Să aduc aceeași roadă care am avut-o până la pocăință. Nu este natural pentru un fluture să se târie. Este natural să zboare. Așa pentru un creștin. Este natural să aducă sevă spre mugurile acestea care va aduce o nouă roadă. Niște fapte pregătite de Dumnezeu încă înainte din temerea lumii prin care noi să umblăm. Nu roada aceasta veche care am moștenit-o de la Adam. Versetul 12 spune, astfel dar, ca niște aleși al lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare, cu bunătate, cu smerenie, cu blândețe, cu îndelungă răbdare, îngăduiți-vă unii pe alții și dacă unul are pricină să se plângă pe altul, iertați-vă unul pe altul. Cum v-a iertat și Hristos, așa iertați-vă și voi. Dar mai pe sus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragostea, care este legătura desăvârșirii. Viața nouă în Hristos este caracterizată de fapt de grijă, bunătate, smerenie, blândețe, îngăduință, iertare, dragoste. Aceasta este o viață nouă și dacă veți fi atenți la fiecare din aceste cuvinte, veți vedea de fapt, le veți întâlni de fapt și în Galateni. Acolo unde este descrisă că este roada Duhului. Adică din mugurile acestea, care de fapt a răsărit o nouă viață, o nouă natură și aducea alte roade, este roada aceasta. Și dacă veți vedea în Galateni
5 veți vedea roada Duhului, care de fapt este dragostea, blândețea, bunătatea, îndelungă răbdare, toate această listă. Deci este roada Lui, o roadă nouă. Deci iată ce trebuie să aduceți. Nu roada veche, nu roada care a fost, dar o roadă nouă. Îndurare, bunătate, smerenie, blândețe, îndelungă răbdare, iertare, dragoste. Versetul 15 spune, pacea lui Dumnezeu la care ați fost chemați, fiți atenți, pacea lui Dumnezeu la care voi ați fost chemați să alcătuiți un singur trup, să stăpânească în inimile voastre. Și fiți recunoscători. Cuvântul lui Hristos să lăcuiască din belșug în voi, în toată înțelepciunea. Învățați-vă și sfătuiți-vă unii pe alții cum psalmi, cântări de laudă, cântări duhovnicești, cântând lui Dumnezeu cu mulțumire în inima voastră. Și orice faceți, cu cuvântul sau cu fapta, să faceți totul în numele Domnului Iisus și mulțumiți prin El lui Dumnezeu Tatăl. Până la pocăință noi trăiam într-un conflict. Un conflict în care în natura noastră firească era pusă o lege. Legea aceasta ne trăgea spre păcat. Exact ca și acest pom care în natura lui era scris să aducă mere, pădurețe. Dar în mintea noastră era pusă o nouă lege. Legea lui Dumnezeu. Și deși cu mintea mea înțelegeam că trebuie să fac lucruri bune, nu pentru că așa m-am învățat la școală, sau pentru că așa am primit 7 ani de acasă, nu contează cum, dar înțelegeam că trebuie să fac bine. Dar ce ieșea? Practic, ieșea de fapt ceea ce mă caracteriza pe mine. Și acesta era un conflict. Cu mintea înțelegeam că trebuie să ascult de părinți, să fac bine, dar practic totdeauna o făceam altfel. Apostol Pavel a avut așa experiență și el spune același lucru în Romani, capitolul 7, versetul 22. Fiindcă după omul din lăuntru îmi place legea lui Dumnezeu, dar văd în mădularele mele, adică în corpul meu, văd o altă lege care se luptă împotriva legii primite de mintea mea și mă ține rob legii păcatului, care este în mădularele mele. Mă ține rob. Acest conflict care este între natura spirituală și natura fizică, materială, păcătoasă, pământească, care este în fiecare credincios. Până la un moment dat a fost acest conflict. Și poate unii îl mai simțim și acum. Dar în momentul în care Hristos a intrat în noi, momentul în care Duhul Sfânt a venit în viața noastră, când noi ne-am pocăit și ne-am supus lui Hristos, noi am renunțat la șefia asupra noastră, dându-i șefia Lui. Și fiindcă am renunțat la șefia noastră, care de fapt noi făceam ce vroiam, dar se primea totuși rău. Chiar dacă înțelegeam că trebuie să fac bine. Acest conflict a fost rezolvat atunci când m-am pocăit. Știți cum? Prin faptul că Iisus Hristos, intrând în mine, devenind capul meu, a rezolvat conflictul care era în trupul meu, în persoana mea, care vroiam să fac bine, dar se primea rău. Din momentul acela, când m-am pocăit, când am fost născut din nou, Hristos a adus pace în viața mea. Pentru că deja am un singur cap. Capul acel vechi care a fost la acest copac, a fost tăiat. Acesta era capul meu. A fost tăiat. Și este acum un alt cap aici, un alt mugure pe care să-l hrănesc. Este o natură nouă, este capul lui Hristos. Și nu doar aveam o natură care aducea vrând nevrând roade pădurețe, dar acum deja am un alt cap. Și acest cap, dacă eu hrănesc, dacă îl asigur cu toată seva necesară ca să crească și să aducă roadă, aceasta va fi pace. Că nu voi mânca mere pădurețe, voi mânca mere altoite. Pacea aceasta, spuneam că a fost posibilă doar în Hristos. Și el spune, această pace, de fapt, trebuie să stăpânească
în voi. Mai citesc încă o dată. Pacea lui Hristos, la care ați fost chemați ca să alcătuiți un singur trup, aceasta să stăpânească în inimile voastre. Ce înseamnă? Cum adică pacea ta să stăpânească în mine? Acest cuvânt care este folosit aici de Apostolul Pavel în limba greacă spune brabeeto, adică era un cuvânt care se folosea cu privire la arbitru de la Jocurile Olimpice de pe timpuri. Brabeeto, adică există cineva care face regulă pe teren, în joc, acela e arbitru. El stăpânește jocul. El face regulă în teren. Atunci când jucătorii se iau la ceartă, se pălesc, se încep a bate, vine referee, vine arbitru și, hei, calm down, liniștiți-vă. Pacea să stăpânească pe teren aici cât eu arbitrez. Pace să fie. Nu vă bateți, noi aici jucăm. E doar sport. În același fel spune, atunci când în natura voastră, chiar după pocăință, vă trage firea în altă parte, chiar dacă știți cu mintea voastră că trebuie să aduceți altă roadă și este un conflict între voi, Apostolul spune, pacea lui Hristos să stăpânească în voi datorită păcii, într-un fel, ea să facă regula. Dacă ai cineva care te-a făcut o nedreptate, de dragul păcii față de omul acela, cu omul acela, lasă-o mai moale. Nu te aprinde. Aceasta ar fi roada omului vechi. El ne cheamă la o roadă nouă, adică pacea să stăpânească. Mai pe sus ca totul, să fiți în pace cu ceilalți din jur. Cum putem să avem o viață nouă în Hristos? Cum putem să practicăm lucrurile acestea care de fapt sunt roada nouă în Hristos și să nu alimentăm într-un fel natura aceasta? Apostolul ne dă câteva răspunsuri. Și dacă ne uităm în cuvânt, vedem primul lucru care trebuie să-l facem, cuvântul lui Hristos să locuiască de belșug în voi. Cuvântul lui Dumnezeu, adevărul, să locuiască din belșug, să dea peste el, totdeauna să fiți cu el în minte, în gând, în mână, cumva, din belșug să fie în voi. Cu alte cuvinte, nu voi scăpa devoțiunea personală zilnică. Voi citi Scriptura în fiecare zi. Nu voi scăpa serviciile de duminică, voi veni să ascult o predică. Nu vă voi scăpa grupurile de creștere care le avem în timpul săptămânii, mă voi duce la el să fiu alimentat cu cuvântul lui Dumnezeu. Sau la grupurile de creștere sau anumite studii biblice, anumite conferințe sau seminare pe care ar fi bine să mă alimentez cu cuvântul lui Dumnezeu, că astfel va fi din belșug în mine. Acesta este primul lucru care trebuie să-l facem. Și datorită la aceasta vom putea să producem roade noi, să avem o viață nouă în Hristos. Fără de cuvântul lui Dumnezeu nu vom putea. El ne transformă. Al doilea lucru, el spune, învățați-vă unul pe altul cu toată înțelepciunea. La timpul de părtășie, la asimilarea pe care noi o avem, nu pierdem timpul să vorbim despre fleacuri, lucruri netrebnice, lucruri neesențiale. Vorbim despre lucruri importante. Cum tu poți să birui păcatul acesta? Cum tu ai procedat în cazul în care copilul tău este neascultător? Cum tu la jobul tău ai putut să nu asculți de șeful tău punându-te să păcătuiești, să minți cumva la casă acolo? Cum tu ai putut așa? Ce ai făcut tu? Și astfel învățați-vă unii pe alții. Părtășia aceasta este. Părtășia nu înseamnă să stai la masă să mănânci. Părtășia înseamnă să avem schimb de experiență care ne creează un gând sau o gândire comună. Și al treilea lucru spune, îndemnați-vă și sfătuiți-vă unul pe altul, cu psalmi, cântări de laudă și cântări duhovnicești. Știți, cântarea are o putere extraordinară. Și spune, îndemnați-vă unul pe altul cu cântări.
Nu o să vin la tine să-ți dau un sfat spunând în formă ritmică și în formă de cântare. Însă vreau să spun că, de fapt, pe vremuri, când încă nu exista scrierea, cel mai des se compuneau cântări pentru ca să transmită anumite mesaje. Astfel se memorează mai ușor. Și astfel se transmite mai repede. Când oamenii cântă lucrurile acestea, care trebuiau să fie transmise. Cu alte cuvinte, învățăturile, doctrinele sunt puse în cântări. Și astfel ne învățăm, ne sfătuim unii pe alții cum să trăim, cântând. Pentru că, deși acum avem tiparul, avem, de fapt, și alte mesagerii, Telegram, Viber, Messenger, care vrei. Putem să transmitem informația mult mai ușor, însă nu toate să ținem minte. Dar în formă de cântare, așa de frumos se întipărește în noi. Și astfel, cântând împreună, noi ne îndemnăm unii pe alții să ne amintim de învățăturile de bază care au fost puse în cântări. Despre puterea cântărilor într-o națiune, cineva a spus, Samuel Richardson, mi se pare că, a spus, dați-mi dreptul exclusiv de a alcătui baladele națiunii și nu-mi pasă de cine scrie legile. Eu voi conduce cu poporul. Pentru că dacă pui anumite mesaje din cântări pe care oamenii le cântă zilnic, de fapt aceea le formează gândirea. Și aceea le formează practica, viața, caracterul. Aceasta este, de fapt, o metodă foarte puternică de a crea, de a zidi în noi o inimă nouă, o gândire nouă, prin cântările pe care noi le cântăm. Unii spun, de ce așa de greu, de fapt, de ce trebuie pastorul sau conducerea bisericii să aprobe cântările? Sau de ce unele cântări trec, altele nu trec? De ce unele cântări atât de greu sunt acceptate? Dar pentru aceasta, ele ne formează nouă gândirea, ele ne formează nouă doctrina în mintea noastră, ca apoi practica să reiasă din ele. Și mai ușor ții în minte o cântare decât o predică. Aceasta e ceea ce te va face pe tine să te formezi pe tine ca un credincios nou, cântând adevărul. Apoi Apostol Pavel spune, că această transformare sau viață nouă în viața credinciosului se vede evident în fiecare secvență din viața omului. Fiecare, într-un fel, sferă din viața omului. Și în familie, și în lucru, și la studii, și la biserică, și în viața socială. Și el aduce aici câteva exemple, spunând numai nevestilor, fiți supuse bărbaților voștri cum se cuvine în Domnul. Bărbaților, iubiți-vă nevestele și nu țineți necaz pe ele. Iar copiilor le spune, copii, ascultați de părinții voștri în Domnul în toate lucrurile, căci lucrul acesta îi place Domnului. Și părinților ca atare îi spune viceversa, nu întărătați pe copiii voștri ca să nu se-și piardă nădejdea. Robilor, ascultați în toate lucrurile de stăpânii voștri pământești. Nu numai când sunteți sub ochii lor, ca cei ce caută să placă oamenilor, ci cu curăție de inimă, ca unii care vă temeți de Domnul. Deci, vedeți, și viața familială, și între soț-soție, între părinți și copii, la job, oriunde, viața nouă se va vedea. Roada nouă va fi văzută și va afecta toate sferele vieții credinciosului. Viața nouă, sub conducerea lui Hristos, este de fapt caracterizată de aceasta. În versetul 23 spune, orice faceți, să faceți din toată inima ca pentru Domnul, nu ca pentru oameni, ca unii care știți că veți primi de la Dumnezeu răsplata moștenirii. Voi slujiți Domnului Hristos. De aceea și comportați-vă respectiv. Voi aveți o altă natură. Aduceți deci roada respectivă. Toată seva pe care o produce un copac, un
pom altoit, ar trebui să se îndrepte spre ramura nouă. Astfel, fiecare din noi vom rămânea în Hristos și vom aduce roadă nouă. Vom avea o viață nouă. Astfel e posibil. Iar atunci când hrănim, de fapt, natura veche, care se războiește împotriva Duhului, nu vom reuși nici de cum. De aceea vine un avertisment, ultimul verset din acest capitol, spunând așa, că cine umblă cu strâmbătate își va primi plata după strâmbătatea pe care a făcut-o și nu se are în vedere fața omului. E un avertisment pentru fiecare, nu pentru necredincioși, pentru biserică, pentru cei credincioși, căruia a fost destinat acest mesaj. Dacă umblăm cu strâmbătate, vom primi răsplata pentru strâmbătatea dată. De aceea rugămintea mea către Dumnezeu astăzi este să ne ajute să alimentăm acel mugure nou care a fost plantat în noi și să aducem roadă nouă, o viață nouă. Și să o rupem cu păcatul, să ne deprindem de obiceiurile vechi care le-am avut până la Hristos. Așa să ne ajute Dumnezeu. Haideți să ne sculăm să ne rugăm. Tată din ceruri, în numele Lui Iisus Hristos, îți mulțumesc pentru cuvântul Tău pe care ne-l arăți astăzi din Coloseni 3 și îți mulțumesc, Doamne, pentru Domnul Iisus Hristos, care odată ce a intrat în viața noastră, prin Duhul Sfânt, ne-a dus o nouă natură. Mulțumesc pentru că ne dai puteri să biruim orice ispită, orice poftă și orice gând să-l facem rob ascultării de Tine. Astfel, Doamne, dorim să avem o viață care Te reprezintă pe Tine. Dorim să fim pasionați de lucrurile de sus, lucrurile care Te caracterizează și pe Tine. Ajută-ne, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Mulțumim, pastor Vitale.